Salutare, sunt Lucian și în clipul care urmează o să facem un unboxing monitorului de la Asus PA32U din seria ProArt, dar și un mic review. După cum vedeți, vine într-o cutie destul de mare, o să-l scot repede, iar apoi o să vă arăt cu ce vine în pachet. Ei bine, acesta este monitorul, iar acestea sunt accesoriile cu care vine el în cutie. Pe lângă ceea ce vedeți aici pe masă, mai vine cu acest suport. Eu l-am prins deja, este destul de ușor de prins, are sistem VESA. În același timp el vine cu un colorimetru de la X-Rite, mai exact Display Pro. Vine sub formă de bundle. O să-l desfacem și pe acesta imediat, dar să vă zic exact ce găsiți în cutie. O să începem de aici. Acesta este o prindere pe care o puteți să o prindeți în spate ca să acoperiți să nu se mai vadă cablurile. În același timp aveți CD-ul, manual de utilizare și Quick Start Guide. Aveți aici un test al calibrării și în același timp multă cablăraie. Și mai exact avem cablu de alimentare, mai avem un cablu de USB, un cablu HDMI, un cablu Thunderbolt și încă un cablu DisplayPort. Acestea sunt accesoriile cu care el vine în cutie. Ok, o să le las deoparte. Fac repede unboxing și la X-Rite Display Pro. Aici găsim în cutie CD-ul, mai avem la fel manualul de utilizare cu Start Guide, iar înăuntru o să găsim colorimetru de la X-Rite, mai exact Display Pro i1. O să-l lăsăm momentan deoparte, o să-l și folosim, iar în continuare o să vă dau câteva specificații ale monitorului. Dimensiunea lui este de 32 de inch, formatul este 16:9, este 4K, Display Colors este de 10 biți, în același timp vine precalibrat Adobe RGB peste 95%, este 100% RGB, peste 95% DCI P3, Rec 20-20 85%, brightness-ul este în general 400 de CD, dar poate ajunge și la 1000, contrastul este de 1000 pe 1, unghiul de vizualizare este de 178, timpul de răspuns 5 milisecunde, este flicker free, iar Dynamically Local Dimming este de 384 de zone. Referitor la porturile pe care le găsiți în spate, aveți 4 porturi HDMI, un DisplayPort, aveți 2 Thunderbolt-uri, un USB-C, 2 USB-A-uri, un USB-B și încă un port de jack. Puterea semnalului sub formă HDMI este între 109 și 142 de kHz, iar dacă folosiți pe DisplayPort sau Thunderbolt este de 142 de kHz. În același timp, comparându-l cu monitorul de la Asus PA27AK, acest model, adică PA32UK, se diferențiază prin rezoluție, care este de 4K, display-ul de 32 de inch în comparație cu cel de 27 de la modelul 27AK, brightness-ul este de 1000 CD în comparație cu 400 CD, acesta PA32UK are Rec 20-20 în comparație cu celălalt care are Rec 709, amândouă vin cu Thunderbolt 3, dar un alt avantaj în comparație cu celălalt este că acesta vine și sub formă de bundle împreună cu colorimetru de la X-Rite Display Pro, care puteți să-l folosiți pentru calibrarea lui, ceea ce o să facem și noi imediat puțin mai încolo. Ok, ca să facem o mică recapitulare, unele din cele mai mari avantaje ale acestui monitor ar fi faptul că este 4K, în același timp este Adobe RGB, sRGB 100%, este Rec 20-20, este HDR acest monitor, în același timp în interior are un chip unde puteți să vă salvați profilele, vine sub formă de bundle împreună cu acest colorimetru de la X-Rite. Un alt lucru care îmi place la el este că este drept, astfel aș putea să folosesc, dacă vreau, unul lângă altul lipite două monitoare. Brightness peak-ul este de 1000 CD, ceea ce este un plus foarte mare, iar unghiul de cuprindere este de 178. Ok, în continuare o să-l leg și eu la calculator, o să încercăm să-l calibrăm, o să editez puțin cu el, chiar o să mă joc poate puțin cu el ca să văd
spus, se comportă și în jocuri, iar apoi o să vin cu o concluzie asupra acestui monitor de la Asus PA32OK. Ok, am reușit să montez monitorul, am avut câteva probleme. Placa mea video este un Asus ROG GTX 1080 Ti. Am încercat cu portul de HDMI, nu mi-l recunoștea la 4K, la urmă am luat cablul lor de DisplayPort, l-am băgat în DisplayPort și în placa video și îmi recunoaște 4K. În continuare o să vă arăt cum puteți să-l calibrați. V-am zis, el vine în bundle cu X-Rite Display Pro. După ce intrați pe site-ul oficial xrite.com, aici mergeți la Training and Support și downloadați i1 Profiler, îl deschideți, arată ceva de genul acesta, nu o să intrăm prea mult în detalii în ceea ce îl privește. În principiu tot ceea ce trebuie să faceți este să selectați Basic, apoi în stânga Display Proofing, o să lăsăm totul default, o să dăm Next, iar aici avem un buton de Start, o să dăm click pe el, ni se deschide această fereastră. X-Rite-ul trebuie să tragem de aici și să-l rotim așa, până îl vedeți în forma aceasta. Va apare din nou această fereastră. În momentul în care va apare această fereastră trebuie să-l puneți pe monitor. Important este să fie lipit de monitor și să nu stea puțin într-o parte. Chiar vă arată și aici o imagine cum este corect. Apoi de aici vom da click pe OK, iar apoi în stânga vom da click pe Next. În acest moment o să înceapă să ia măsurătorile și să calibreze monitorul. Mi-a apărut aici o fereastră în care îmi zice că brightness-ul monitorului este mult prea puternic și trebuie ajustat. În spate avem o mică rotiță de care putem să dăm în jos, iar de aici mergem la brightness 50 și mai scădem până ajungem la 120. În cazul meu la 29. O să dau click pe Next și calibrarea va continua. Durează destul de mult, așa că luați-vă o cafea, un ceai sau niște apă. Aproximativ 2 minute durează această calibrare. Ok, a terminat. Acum îl luăm, îl închidem. Ne arată că trebuie închis. Ok, îl punem deoparte. Avem aici un buton de Next. Ne-am calibrat monitorul. Dăm Next din nou. Și avem un buton să creăm și să salvăm profilul nostru. Dăm un nume. Eu de obicei denumesc profilele în funcție de lumina din cameră, dar și ziua. Mai jos avem un drop-down în care putem să selectăm în cât timp să ne facă reminder ca să îl calibrăm din nou. Recomandat este cam o dată la o lună, 2 luni maxim să încercați să-l recalibrați. O să selectez aici 3 săptămâni și o să dau Create and Save Profile. Iar în momentul de față avem aici sus un before, putem să vedem acesta este before-ul și after. Before, after. Nu este foarte dramatic, dar se poate vedea diferența. Acesta este after și acesta este before. Mergem la pagina inițială. Putem să închidem e-profile și în momentul de față avem monitorul calibrat. În continuare să editez câteva poze ca să văd cum se comportă și care este feeling-ul în momentul în care editez pe acest monitor. În același timp o să încerc să mă joc și un joc. Nu am foarte multe jocuri, cu toate că nu este un monitor de gaming, dar o să-l încerc și o să văd cum se comportă și în joc. Ei bine, acesta este monitorul din seria ProArt PA32OK. Ca o concluzie, cui recomand eu acest monitor? Îl recomand fotografilor și videografilor profesioniști. Sincer, recunosc că mi l-aș dori și eu, exceptând acele mici probleme pe care le-am avut la început, în care placa mea video a recunoscut rezoluția de 4K doar prin cablu de DisplayPort. Pe HDMI n-am reușit, nu știu dacă
este de la monitor sau de la placa mea video sau trebuia să fac vreo setare, scrieți-mi în comentarii dacă aveți informații despre așa ceva. În rest nu am avut absolut nicio problemă, mi-a fost puțin greu să mă obișnuiesc la început, eu monitoarele mele sunt de 1080, toate cele 3, dar până la urmă m-am obișnuit, foarte multe detalii, culorile sunt foarte bune pe acest monitor, îl recomand mai ales în momentul în care vreți să editați ceva. Un mare plus este că vine în bundle cu acest X-Rite Display Pro, deci puteți să-l calibrați ca să fiți 100% siguri de culorile monitorului. Sper că v-ați făcut o părere despre acest monitor în cazul în care vreți să-l achiziționați. Aveți în descriere mai jos link de unde puteți să-l achiziționați. Mai multe informații despre mine de asemenea aveți jos în descriere și nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube F64 pentru a fi la curent cu ultimele noutăți în materie de foto-video, iar dacă aveți întrebări sau sugestii, aștept comentariile voastre mai jos.